Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor! Sunt Simona Urdea și vă invit să urmăriți cele mai importante știri din țara Făgărașului. Sărbătorile de iarnă s-au încheiat în Făgăraș cu tradiționala paradă a cetelor de feciori. 34 de cete au defilat astăzi prin fața miilor de oameni. Evenimentul a ajuns la cea de-a patra ediție, a fost organizat cu ocazia Hramului Catedralei Sfântul Ioan Botezătorul. Încă de la primele ore ale dimineții, sute de oameni și-au îndreptat pașii spre lăcașul de cult pentru a participa la slujba oficiată de înalt preasfințitul Laurențiu Streza, mitropolitul Ardealului. La hram au participat sute de cetași din satele țării Făgărașului. Sărbătoarea Sfântului Ioan este și momentul în care cetele de feciori se destramă. Este a patra oară când în țara Făgărașului ziua aceasta s-a transformat într-o sărbătoare a întregului ținut al Făgărașului, pentru că din fiecare parohie, din fiecare localitate, ceata sau cetele de feciori au venit pentru ca să se întâlnească aici, nu într-o paradă, ci într-o demonstrație a spiritualității românești, a credinței unită cu viața poporului, a neamului, prin costumele populare deosebite și prin colindele pe care ei le-au intonat. Sunt trist că se încheie sărbătorile de iarnă, dar sunt fericit că se duce mai departe o tradiție și trebuie să recunosc că a fost inițiativa înalt preasfințitului Laurențiu, mitropolitul Ardealului. Iată, suntem la a patra ediție și acum suntem în măsură să avem la Făgăraș, în capitala țării Făgărașului, 34 de cete din 34 de localități. Salut prezența tuturor cetelor, tuturor tinerilor, tuturor preoților și primarilor din comunele țării Făgărașului și trebuie să spun că este pentru prima dată când la această manifestare am invitat și primarii și cete din localități dincolo de granițele județului Brașov până la Cârțișoara și Arpaș, în ideea noastră de a revigora tradițiile populare din fostul județ Făgăraș de odinioară. Cei prezenți la eveniment au fost atrași în special de costumele și obiceiurile tinerilor din cete. Cam pus un carton de desubt, am cusut penele peste și am cusut după vâstra pe căciulă. La noi în sat se face prima dată ficioriasca, se joacă ficioriasca, trebuie să-l joc eu, castegar, după aceea învârtita, poșovoaica, brâu și sârba, iar după aceea îl dau la fiecare din ceată, pentru că este foarte greu și tot așa, îl mutăm de la unul la celălalt. Ceata cu coma de sus, turcă. Ce faceți cu ea? Se joacă pe scenă și în casele oamenilor. Câte pene de pe una? Păi depinde, am vreo 45 aproape. De ce? 45 de pene aproape. Dar de ce atâtea? Nu știu, fiecare că vrea să se împodobească. Venit special pentru... Special, am fost invitat de ceata de la Cârțișoara, care e tot de la județul Sibiu. E bine că se mai păstrează tradițiile. Foarte bine, dar se pierde mult. Frumos. Ce să mai... E bine că se mai păstrează tradiția. Foarte bine, dar cam greu, că tineretul e plecat. Asta e. Cu acest prilej, feciorii au colindat pentru ultima oară în fața mulțimii, dar și în fața oficialităților locale și județene prezente la eveniment. Vivat, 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 nepoții romanilor, am venit să lăudăm, lăudăm pe mai marea nostru bărbat, pe Iona nostru bărbat, ura, ura, rai la la. Cetele de feciori au defilat apoi prin fața sutelor de oameni care au luat parte la sărbătoare. Sărbătoarea s-a încheiat în centrul orașului, unde cetașii au susținut un spectacol de dansuri și colinde tradiționale. Este al patrulea an când la Făgăraș se reunesc toate cetele din zonă.